prieteni, astăzi facem un video cu mașini care se distrug, cu curse, mai bine zis. Pentru că jocul ăsta nu are muzică. Probabil eu glumesc. Are muzică, da. Asta vreau eu. Stau fără muzică. Apropo, poți vezi din tot părțile? Nu pot. Să mai lucrează. E beta încă. Adică nu e lăsat de tot chiar. Eu am jocul al treilea. Secția la cred că poți vezi din third person. Am mașina mea rezistentă. Aici vedeți cât e tare s-a lovit mașina. Mi-am place măcața pe pereți. S-a lovit un pic. Wow, mi s-a rupt o roată. Eu. Merge. Roata aceea merge pe dreapta. What the hell? What? S-a stricat de o mână de tot. Vezi? Vedeți, e cu rosul, da. Puteți să-l încercați voi, scrieți mașini de curse și vă arată acolo. Jocul 2 și jocul 3. Poza arată cumva. Trebuie să vedeți acolo în 3, sunt 2. O roată de mine. Și acolo e jocul acela. 304 cred că este. Nu știu, dar o să vedem să jocul al treilea. Mâine facem video să vedem jocul al treilea. Vezi că intru în ăsta. Nu mai e păcat. Hai. Din păcate în jocul ăsta n-ai boost. Dar să vreți jocul. Să n-ai boost. Trăiți, băiete! Nu știu, sunt alte hărți, dar alțele trebuie cu bani să câștigi runde. Cuia! Sunt lovit car. Guys, nu te cred, sunt văd într-o parte sunt alta. Vedeți, așa e poza de la 3. Poza de la tot la 3. Nu știu dacă nu poți poza la 1, 2. Cred că în jocul al treilea vedem 2. Nu te cred. Nu te cred. S-a stricat mașina de tot. Dacă așa mor, puteți să termin runda, să-ți câștig niște bani sau să cumpăr hărți. Bineînțeles, poți să-ți întâlnezi mașina să cumpere altele noi. Vedeți cât de noi are aici. Oameni. Hai că trec pe lângă dâns, vedeți. Going. I-a stricat tot mașinul acela. Uitați. E cu roșu. Ia uite. Aici l-am prins. Mă urc pe pereți pentru că să-mi fac boost. Boostulică. Unde ești? Nu trebuie. Ce trebuie să fac? Boing! V-am spus, jocul ăsta e foarte tare. Puteți să încercați voi, pentru că e disponibil cu playeri și puteți să vă jucați. S-a stricat pe bune? Nu cred. Nu cred că ați pierd. Și merge în setul. În setul, adică mașina mea. Decât se regenerează. Dați 1000. S-a stricat 1000. Da, uite. Pustulică.
M-a chemat Angelo. Nu te cred! Am câștigat! Hai să mai facem o rundă. Play. Putem să vedem cum am făcut. Nu, vreau de fapt la început. Și mă să mai puțită. Aici vreau să văd. Dar mai bine nu trebuie. Haideți, mai încercăm o rundă. Haide, dai bice. Dai bice. Strucat mă să nu leagă. Deci mă să ne oare. Eu mai ce l-a scos e 2. Libeta. Din păcate nu putem să vedem din third person, doar mai mult așa. Asta nu e third person normal. O bate vântul, what the fuck. Este jocul 2. Nu, e 2-3. Să arată poza lui. Mai facem o poză, nu poză. Încurcat. Încă o rundă. Putem să jucăm 3 runde. În următoarele episoade cu jocul acesta putem să facem și ne cumpărăm hărți, mașini și poate da, jucăm jocul 3. Dar, da. Ce te crezi, bă, aici? Este unul rosu bun. Stricat mașina de-a e stricată. Cred că nu. Mai merge. Să îmi fac boost. Huia. Unul rosu. Unul din rosu. Deci. 2. Iar cred că eu o să pierd. Deoarece eu sunt vinovat. Că mă dau cap de pereți. Cum să vedem aici. Respawn. O roată ne-a dispărut deja. Nu mai merge că nu trebuie cum era înainte. Da. Eu făcut tu cu rost. Unul negru de-am. Hai jucăm din third person. E mai interesant cum urcă. Ha! L-am fraierit. Pe băiatul ăla. Da. Third person. Wow. Third person e cel mai interesant când te urci. E mai bine dat prin third person și e foarte tare. Mai jucăm o rundă și sunt mort. Dar de ce toată lumea mă urăște? Asta e întrebarea mea, normală. Nu știu de ce. Miau. Flip and chest. Am lovit bine. Nu știu să zic de mașina asta. Asta cred că e jocul 3. Sunt cu camionul de aici, nu știu.
când a se termine, eu runda asta cred că asta e peste 1000 de zile. Pentru că uitați-vă, aici nu mai moare. Asta lui blindată. Și n-am ce să zic. Dar hai să nu mai stăm la vorbă să jucăm. Wow, cum a fost! Acum vreau să văd. Cam aici. Uitați, a murit. Aici vreau să văd. Wow! Nu te cred cum era. Dar nu facem acum poze. Trecem înăuntru. Da, ați văzut acolo e 2. Cam asta arată poza de acolo. O să fie mai multe. Cumpărăm și o hartă. Facem? Da, am luat o hartă. Da, tot să pentru un terfar mi-a luat o mașină și o hartă. Bună. Cred că e bună mașina aceasta. Hai că da, dacă e. Am destul de bine. Dar, what the hell? What? Sania Rămosu! E Crăciunul în jocul ăsta. Bine, glumesc. Asta masă nu era. Wow, când se vede din tărs persoane. Când văd aceea îmi explic cum se buțește. Pentru că știți voi că Sania Rămosu nu zboțește. What the hell? Nu zboțește, dar se face rosul. Pe bune vă zic. Puteți face însă jocul 2, nu 3, nu 2, 3. Jocul 3. Jocul 3 când cred că salată să jocul 2. Că arată sus. Da. Și acestea zboțește tot de rar. Simt că mașina mea e blindată. Să ne cumpărăm să noi într-o zi mașina lui Mosu. Destul de amuzantă. Am ce să zic? Era să vină mine. L-am dat la urcat sus. Murit Mosu. Dar răsul. Să cred că am să sper. Dai. A căzut drept în capul lui. Dădeți să mai vedem animațiile cum am făcut noi. Au murit. Vedem unde e Sania Rămosu. Avem și autobuz. Wow. Unde e Sania Rămosu? Uite, avem și tank. Poliția?